What are you doing on the table? You eating? Vrei elasticul ăsta? Te joci cu ea. Nu-l vrei, îl dai la măta. Măta, pune-l aici. Thank you. Gata. What are you eating? Problema cu elasticul. Eating chips on the table? Ce faci? Mânci chipsuri? Mânci? Mânci? Încerc să vorbesc în românește și nu înțelege o iotă. Așa ce-mi place. O să înțeleagă. Fără farfurie, fără... Oh my goodness. Eat that bologna. Andreea o filmează pe Scarlett. Careful. No, cred că-mi pun o cafea. Probabil ai la țară. Probabil la masă. Vrei să nu cadă? Say bye-bye. Chips. Chips and bologna. Chips. Chips. It's not open. But that's the Why? Here's the bologna. Yummy. Yummy bologna. Yummy bologna. Show me. Nu. Show me how you eat bologna. Da. Și aici este de mult și tot m-am gândit la început, am fost foarte încântată. Show me the bologna. Da, după aia m-am gândit. Ce rog? Serigrafie, da. Cine, Tavi? Yummy. Ah, da, știu, poza e foarte faină. Yummy, yummy. Da. What are you looking at? Oh. Am văzut artificii. Multe artificii. S-a dus în Toronto la revelionul din stradă, din centru, din Au fost plaza. concert și artificii multe. Și eu m-am uitat pe internet. Okay. I'll take it from here. Thank you.